Bună ziua! Astăzi este joi 17 mai, iar eu sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței aici la ufxmarkets.com. Wall Street și-a încheiat ziua de tranzacționare negativ, deoarece Nasdaq a scăzut cu 1%, Dow Jones a scăzut de asemenea cu 0,43%, iar S&P a pierdut 0,67%. Bursele sunt în declin, trimițând indexul Standard & Poor's 500 în jos pentru a patra zi, întrucât piața de mărfuri este în regres, iar demersurile Greciei pentru formarea unui nou guvern pun în continuare în evidență date economice peste așteptări. Dolarul american a câștigat în fața celor mai multe valute, dat fiind faptul că preliminariile pentru formarea unui nou guvern în Grecia au eșuat, menținând îngrijorările că țara va părăsi zona euro și crescând nevoia investitorilor pentru un mediu sigur. În același timp, valoarea indicelui Building Permits a fost de 0,72M în comparație cu 0,73 în februarie, iar indicele Industrial Production a reieșit la 1,1% peste așteptări. Astăzi se așteaptă ca indicele Unemployment Change să se publice aproape neschimbat față de anteriorul de 367 de chei. În continuare, indexul Philly Fred Manufacturing este așteptat la 10,3 față de 8,5 anterior, iar indicele Natural Gas Storage la 25B față de valoarea anterioară de 30B. Pe bursa de mărfuri, aurul a scăzut cu 0,18%, închizând la valoarea de $1.540 per uncie. Ultima valoare, 1.546,6. Țițeiul a scăzut de asemenea cu 0,54%, până la cea mai mică valoare din ultimele 5 luni, închizând la $92,77 per baril. Indicele Crude Oil Inventories a publicat la valoarea de 2,1M, peste așteptările de 1,5M, lucru care va menține cursul bearish. Ultima valoare, 93,20. Pentru moneda europeană, euro, tranzacționarea sub nivelul de rezistență de 1,2780 va păstra cursul perechi valutare negativ, aceasta putând să-și testeze din nou nivelul de suport la 1,2625. Dar dacă perechea nu străpunge acest nivel de suport, este posibil să se întoarcă încă o dată la valoarea de 1,2850. Conform indicatorului RSI, tendința rămâne în continuare bearish. Ultima valoare, 1,2741. În ce privește lira sterlină, dacă aceasta își va menține cu nivelul de rezistență la valoarea de 1,6060, trendul va continua bearish și își poate testa din nou nivelul de suport strong la 1,5876. Ultima valoare, 1,5924. Cursul dolarului australian își va urma panta coborătoare, cât timp își va menține nivelul de rezistență la 0,9980. O coborâre sub nivelul suport de 0,99 va putea cauza o testare a următorului nivel de suport strong la 0,9865. Ultima valoare 0,9935. Atât pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.